caz că nu v-ați prins, mi-am luat motor. Salutare și bine v-am regăsit! Cum astăzi este weekend, m-am gândit să fac un video despre o mică plăcere de-a mea pe care o am în timpul weekendului și anume mersul cu motorul. E timpul să vă zic o mică poveste. De când am avut 18 ani am vrut să-mi iau motor, dar din nefericire pentru mine, mama nu m-a lăsat să dau de motor la 18 ani. Cu timpul am uitat de hobby-ul ăsta, am lăsat-o, am dat-o uitării și am trecut peste, am mers la facultate, mi-am făcut alte preocupări și am uitat de motor. Între timp a reapărut dorința asta așa de a merge cu motorul, mai ales când am început să merg cu bicicleta foarte mult. Mi-am dat seama că îmi place foarte mult senzația de aer liber și senzația de a fi acolo în stradă cu lumea și de a simți orașul oarecum. Dă un sentiment așa plăcut când trece aerul prin mine, practic. Așa că am zis să dau iarăși de motor. Și după ce am luat carnetul, din a doua oară, am luat sala pentru că am făcut niște teste care nu erau alea corecte și bineînțeles că n-am mai stat să mai citesc legislația, pentru că cine mai citește legislația după ce are carnet de motor, să fim serioși. Și am făcut după niște teste de pe DRPCIV, de fapt nu, făcusem după niște teste pe o aplicație. Și testele alea de fapt nu erau testele bune și la examen mi-au aplicat alte teste. În mare parte erau alte teste față de cele pe care le făcusem eu pe aplicație. A doua oară am învățat ce trebuia, am învățat de pe testele de pe DRPCIV și bineînțeles că am luat și am ajuns la etapa de a-mi lua motor. În primă fază am avut un Vespa pe care îl puteți vedea și în videourile ale mele anterioare dacă vă uitați. Un Vespa ET2 de 50 care avea un kit pe motor de 70 cm3 și mergea destul de binișor. Problema lui era că nu mergea decât până pe la 70-80 la oră și la 70 la oră deja se forța foarte mult motorul. Și atunci am zis că trebuie să-mi iau un motor. Acolo au început să apară problemele, pentru că nu știam exact ce fel de motor vreau, pentru că sunt 30.000 de tipuri de motor, există cafe racer, există bobber, există scrambler, tracker, cruiser și așa mai departe. Sunt foarte multe tipuri de motor, asta este problema. Inițial am vrut să-mi iau un bobber pentru că mi-a plăcut foarte mult. Tani, taci din gură! Vino la tati, haide, hai! Gata, iartă-mă, știe tata că tu ești rău, tata, ești rău tu, da. Dar între timp mă uitasem la niște bobberuri de pe la Reghin, ceva, era un moșuleț de la Reghin care le făcea el, lua Honda Shadow, Dragster și așa mai departe și le lua și le tăia el și le făcea bobber. Dar erau destul de scumpicele, erau vreo 3500 și n-am vrut să dau atâția bani pe primul motor. Și am zis că vreau să iau un motor care e pentru începători. Numai bine ți s-a nimerit că am găsit pe OLX un Ducati Monster la care mă uitasem eu de ceva timp, pentru că era un motor naked, adică este practic ca un motor sport, numai că n-are toate carenele pe el. Și mă uitasem la Ducati Monster și mă uitasem la Yamaha Bulldog, am impresia, sau ceva de genul BT 1100, nu mai știu. După care am ajuns la Ducati-ul ăsta pentru că avea un semighidon foarte jos și îmi plăcea cum arată. Dar între timp mi-am dat seama că de fapt semighidoanele alea sunt foarte inconfortabile și îți provoacă o durere pe încheietură, pentru că poziția era destul de agresivă, practic stăteam aplicat pe rezervă. O să vă arăt și câteva secvențe chiar din momentul în care l-am cumpărat, pentru că am filmat atunci. Așa că hai să ne uităm la câteva secvențe și revenim. Am cumpărat-o cu tobile astea, sunt niște tobi chinezești, dar de bine. Eu îți spun, eu modific motociclete. Da, pe văd. Dacă intri pe site-ul meu, ai să vezi că încerc să fac o chestie foarte faină. Bun, și după cum ziceam, am ales motorul ăsta pentru că am avut opțiunea i-am dat Vespa-ul pe care o aveam eu plus o diferență și banii pe care a trebuit să-i dau, la fel m-a lăsat în două rate să-i dau și așa că atunci practic ăsta a fost avantajul pentru mine. După ce am luat motorul, aș putea să zic că am avut o relație de love-hate cu el. Știți cum e, adică nu știu dacă știți cum e, dar cu motoarele astea vechi e un pic mai dificil, trebuie să fii un pic mai descurcăreț, să te uiți să vezi ce se întâmplă. Stați așa că sună telefonul. După ce am schimbat practic ghidonul, am rezolvat două chestii care le aveam și încheietura la mână, poziția agresivă și faptul că stăteam pe rezervor și miroseam la benzină. Cu pornirea motorului m-am obișnuit care-i treaba și așa și acum nu e nicio problemă, adică e foarte bine. O să încep cu condiția, vreau să fac o chestie mișto care am văzut eu la o poză pe un Ducati Monster modificat, făcut un fel de cafe racer, care mi s-a părut mie că arată foarte tare și vreau să fac și eu același lucru. Aș vrea să o și vopsesc, așa că dacă vreți să urmăriți în continuare ce se întâmplă cu această motocicletă, puteți să vă abonați. Ari și cu mine vă așteaptă data viitoare în următorul episod. Ne vedem data viitoare. Salut!